stăm de vorbă cu domnul? Domnul Arnaud Charnotan, fermier în județul Calaraș, mai precis între Calaraș și Fetești, unde lucrăm în două locații, tot pe teras în zona Roseții, Perișor și în Baltă, Ialomița, în comuna Borcea. Aproximativ 14.000 de hectare, din câte știu. Grupat în jur de 14.000 de hectare. De când sunteți în România? Sunt în România de acum 15 ani. Din 2007 sunt în zona Calaraș și de asemenea sunt președinte la asociației AIDER care promovează agricultură durabilă, economic și rentabilă. Cum vi s-a părut tot ceea ce ați auzit astăzi la această conferință, Agricultura de Precizie? Au fost foarte multe informații. Cum percepeți tot acest fenomen de digitalizare în agricultură? Vă avantajează ca și fermier? A fost foarte multe informații care a fost, mai ales prima parte, a fost foarte interesant să ved până la ce punct de precizie pot să ajungă fermier să reușești cu mașini de erbicidat să dea 3 produse diferite în loc diferit. Este foarte impresionant. Nu este desperiat. Ved un mare avantaj. Această tehnologizare, dacă putem să spunem așa, agricultură de precizie, se îndrept spre o eficientizare al resurse care avem la dispoziție, fi input, fi apa, fi teren. Cum stați la capitolul acesta al preciziei în ferma dumneavoastră? Aveți echipamente noi, moderne, performante, care au adus componenta asta digitalizată în fermă? Suntem la început. Folosim carte cu NDVI, carte satelit cu NDVI. Avem majoritatea tractori sunt dotați cu sisteme GPS și toate tractori care sunt renoiți și nou achiziționați sunt dotați cu sisteme GPS. Nu aplicăm încă aplicații variabile pentru niciun fel de tehnologie. Sisteme IoT? Încă nu. Încă nu. Folosim drone. Folosim drone. Pentru ce anume? Drone ne ajută ca să avem o viziune de ansamblu al parcelei. Exact cum vedeți, având 14.000 de hectare, indiferent că chiar dacă suntem mulți angajați, nu aveți cum să vedeți cele mai mici punți. Și drone ne ajută foarte mult să avem o viziune de ansamblu. De asemenea, și hartă satelite NDVI ne ajută foarte mult ca să putem de asemenea să vedem cum se comportă cultura și unde sunt eventual probleme. Cât de mult v-a eficientizat activitatea această componentă digitalizată? V-ați mărit producția cu ce procent? Care a fost sporul de producție după ce ați aplicat aceste tehnologii? Fiind de la început, este foarte greu să vă spun care este sporul de producție sau care este gradul de eficientizare. Ce este sigur, este un foarte mare ajutor pentru a lua decizii. Vă dau un exemplu, ca exemplu, aplicarea îngrășământ. Decizii de a începem să aplicăm îngrășământ sau alegere la parcelă, unde l-am făcut datorită hartei NDVI, care ne-a fost dată. Colaborăm cu o firmă care se numește Visiocrop, care ne furnizează harte NDVI și ne-a ajutat foarte mult pentru a lua decizii să ne facem planning de lucrare pentru fertilizare pentru următoarea perioadă. Ca un exemplu. Avem deja o stație meteo care ne furnizează temperatură, pluviometrie, higrometrie, evapotranspirații, care o corelăm cu stații meteo care avem efectiv în parcel unde irigăm, care ne dă umiditate în sol, apa aplicată de instalații de irigații. Da, este un sistem care, încă o dată, revin la ce am spus mai devreme, ne ajută foarte mult să eficientizăm folosirea apa de irigații, care este și o resursă care devine din ce în ce mai rar. Cu siguranță. Pe ce suprafață irigați? Avem 1500 de hectare irigate, o mare parte este unde avem porum produce lot semințier cu pionier și floarea solului și de asemenea și pentru soia.
Cum ați început anul acesta agricol? Cum stați cu rapița, grâul la acest moment? Știu că a fost pe o Apăsat bubă. pe ceva sensibil. Da, știu. Nu pot să spun că an pornește cel mai bine, fiind culturi foarte mici. De-abia în 2019 a răsărit culturi care a fost semănat în toamnă 2018. În ce stadiu se află în acest moment? Culturi de grâu sunt la 3 frunzi cam așa, orz la fel, rapiți, din păcat, o să păstrăm doar 30-40% din suprafață care a fost semănat. Și cât aveți? Pe ce suprafață sunt din grâu și rapița? Avem în jur de 4.000 de hectari de grâu, 2.500 de hectari de orz, semănat 1.700 de hectari de rapiță, care probabil va rămâne încă 500-600 de hectare de rapiță. Deci nu va fi o cultură câștigătoare anul acesta, cu siguranță. Nu. Și un alt exemplu, pentru a lua decizii de întorcere rapiță, o să ne ajutăm și de aceste tehnologii. NDVI, zborul cu dron, ce avem la dispoziție la momentul ăsta. Doamne ajută, să aveți un an așa cum vi-l doriți, cu producții mari și rezultate bune. Felicitări Mulțumesc. pentru ceea ce faceți!